În acest tutorial vă voi prezenta pașii necesari pentru lucru în Calypso. Primul lucru, intrăm în program, nu este nevoie de parolă și suntem întâmpinați de acest ecran de primire. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să ne conectăm la mașina de măsurat. Fie dăm click pe linkul Create CMM Connection, fie mergem în meniul Extras, Settings și CMM. În această fereastră putem configura atât mașina cu care facem măsurarea, cât și senzorul pe care îl vom folosi. La mașini avem o paletă mai largă de mașini pe care le putem folosi, ca spre exemplu Acura sau alt tip de mașină. La probe avem diferite tipuri de senzori. Vom folosi, spre exemplu, un senzor de tip VAST. Mergem înapoi în panoul de control și ne conectăm la mașina configurată. În momentul în care ne-am conectat la mașină, apare această fereastră semafor și dispare fereastra de conectare. Următorul pas, trebuie să creăm un program de măsurare. Putem să-l creăm dând click pe acest link sau din meniul File și New sau pe butonașul de fișier nou. În primul rând, trebuie să eliminăm palpatoarele utilizatorilor anteriori. Dăm click pe Stylus System, pe butonul cu mânuța și Release Stylus. Ok. Acum nu mai avem niciun palpator, deci la Stylus System apare Not Defined. Dăm OK. Și trebuie să creăm un sistem de palpatoare pentru piesa pe care o avem de măsurat. Piesa pentru care vom crea sistemul de palpatoare și apoi programul de măsurat este cubul exemplu. Pe această piesă vom măsura cilindrul de deasupra și grosimea piesei. Observăm din secțiunea KK că cilindrul are un diametru de 30 și adâncime de 8 mm, iar grosimea piesei este 78 plus minus 0,3. Trebuie să ținem cont de faptul că mai avem și un sistem de coordonate pe care îl vom pune în colțul acesta al cubului. Drept urmare, va trebui să avem un sistem de palpatoare capabil să ajungă pe fața aceasta, fața asta, fața de sus, să măsoare diametrul cilindrului de deasupra, precum și să ajungă pe planul din spate și planul din față pentru determinarea grosimii piesei. Dacă sistemul de coordonate are axa X încolo, Y încolo și Z în sus, atunci vom avea nevoie de un sistem de palpatoare care să conțină palpator pe minus Z pentru planul de deasupra și cilindrul de deasupra, plus Y pentru fața laterală, minus Y pentru fața din spate și plus X pentru planul acesta. Haideți să creăm un astfel de sistem de palpatoare. Stylus System Creator, programul pe care îl vom folosi, este accesibil din Planner, Stylus System Creator. În Stylus System Creator avem o listă de componente în partea stângă și o fereastră CAD unde vom vedea sistemul de palpatoare creat. De asemenea, pe mijloc, în partea de sus, avem o structură arborescentă a sistemului de palpatoare creat. Primul lucru, vom alege o placă adaptoare cu care legăm sistemul de palpatoare de mașină. Deschidem categoria Adapter Plates și vom folosi al doilea tip de placă adaptoare. Cu click dreapta învârtim componenta și atâta timp cât are culoarea turcoaz este în previzualizare. Dacă dăm dublu click pe placa adaptoare, atunci ne plasează componenta în fereastra CAD. De asemenea, vedem în Stylus System Tree numele plăcii adaptare.
Următoarea componentă este extensia. De la Extensions o să alegem o extensie din aluminiu. L este lungimea extensiei și fi diametru. Vom alege o extensie lungă de 60 și diametrul fi 11. Plasăm extensia pe placa adaptare. Deoarece avem mai multe palpatoare, avem nevoie de un element de legătură numit cub. Mergem la Connecting Elements, Cube și alegem cubul B15 aluminiu. Îl punem în capătul extensiei. Observăm că pe măsură ce adăugăm elemente în sistemul nostru de palpatoare, în Stylus System Tree se completează aceste elemente. Avem placa adaptare pe care am pus extensia și apoi cubul. Conectoarele cubului, acestea, se află sub cub. Celelalte 4 sunt conectoarele plăcii adaptare. După ce am plasat cubul, trebuie să punem palpatoarele. Jos la Styling găsim mai multe tipuri de palpatoare. Noi o să folosim palpatoare cu sferă, care sunt grupate în funcție de diametrul sferei. În acest caz vom alege un palpator cu o sferă de 3 mm, DK 3,0-3,2. În această categorie avem mai multe palpatoare. DK este diametru, ML este lungimea tijei palpatorului, iar la final este materialul din care este conceput fiecare palpator. În acest caz, deoarece piesa este din aluminiu, vom alege un palpator care nu are rubin. Avem nevoie de palpatoare cu tijă scurtă, deci ML15 ar trebui să fie de ajuns. Vom plasa un palpator pe axa -Z. Observați că și în Stylus System Tree se completează pe pozițiile corespunzătoare. Pe plus Y, pe minus Y și pe plus X. Cu acest sistem de palpatoare vom măsura cubul. Următorul pas este să salvăm sistemul de palpatoare, File, Save și să îi dăm un nume. Acesta este numele palpatorului. Dăm click pe Save As, iar acesta este numele fișierului în care salvăm palpatorul. Sunt două nume diferite, putem schimba numele fișierului fără a modifica numele palpatorului. Dăm Save și acum putem închide Stylus System Creator. Revenind în Calypso, ca să putem folosi sistemul de palpatoare, va trebui să îl importăm și apoi să-l calibrăm. Ca să importăm sistemul de palpatoare, mergem în Planner, Import SSC File. De aici vom importa un Stylus System, dăm click pe Load System, mergem apoi în locația unde am salvat palpatorul și dăm Open. Vedem sistemul de palpatoare și dacă este cel pe care l-am creat, putem să acceptăm sistemul încărcat. Odată încărcat, sistemul apare la Stylus System. Putem închide fereastra de import. Următorul pas este să calibrăm sistemul de palpatoare. Ca să calibrăm acest sistem, deschidem Stylus System și avem de parcurs 4 pași. În primul rând, trebuie să montăm Master Probe-ul pe mașină. Dăm click pe butonul cu mânuța și eliberăm sistemul de palpatoare existent. Mai departe, Pick up Stylus System, încărcăm Master Probe. Ok. Închidem fereastra de încărcare de sisteme de palpatoare. Știm că avem Master Probe în momentul în care vedem chenarul roșu în jurul
iconiței de palpator. Cu ajutorul Master Probe-ului vom găsi poziția sferei de referință, Ref Sphere Position. Alegem poziția corespunzătoare poziției reale de pe masă a sferei de referință, dăm OK și mai dăm o dată OK. Acum avem informațiile despre sferă actualizate și putem să punem înapoi sistemul nostru de palpatoare. Dăm click pe butonul cu mânuța, Release Stylus System ca să dăm jos Master Probe-ul și cu Pick Up alegem din listă palpatorul nostru. Este recomandat ca la Stylus să lăsați 1-Z, deoarece este palpatorul cel mai des folosit. Dăm OK, Close la fereastra de import și acum urmează să calibrăm fiecare din cele 4 palpatoare. La Stylus Name alegem un palpator, dăm Qualify Stylus, OK și OK. Acest lucru trebuie făcut pentru fiecare din cele 4 palpatoare. Odată calibrate, putem merge la pasul următor. Dăm OK la fereastra de Stylus System și mergem în tabul de Measurement. Acum trebuie să punem sistemul de coordonate al piesei și să punem planele de siguranță în jurul piesei. Pentru acest lucru trebuie întâi să importăm modelul CAD al piesei. În meniul CAD, CAD File și Load putem să ajungem la modelul CAD al piesei. Ne deplasăm în locația unde este modelul CAD al piesei și îl deschidem. Odată deschis, vedem modelul CAD. Cu butonul, cu acest cub, putem vedea piesa plină. Observăm sistemul de coordonate al modelului CAD, peste care vom plasa sistemul de coordonate al piesei. Ca să putem folosi elementele modelului CAD, trebuie întâi să le extragem. CAD Extract All Features. Dăm un click pe piesă și cu Ctrl-A pe tastatură selectăm toate elementele. Dăm apoi Apply și așteptăm să încarce elementele. Când a terminat de gândit, dăm OK, iar elementele extrase le găsim în tabul de Features, grupate în 3 grupuri. La Measurement punem sistemul de coordonate al piesei. Dăm click pe Base Start Alignment, creăm un nou sistem de coordonate cu metoda standard. Deci dăm OK și trebuie să alegem elemente de pe piesă astfel încât să definim poziția și orientarea sistemului de coordonate. Astfel, dacă dăm click pe planul de deasupra, planul 42, obținem înălțimea sistemului de coordonate și orientarea axei Z. Deoarece normala la plan merge în sensul pozitiv al axei Z. Dând click pe al doilea plan, poziționăm odată pe axa Y sistemul de coordonate și tot planul 40 ne dă direcția lui minus Y, deoarece normala la plan merge invers față de axa Y. Singurul lucru pe care mai trebuie să-l definim este poziția pe axa X și aceasta o facem dând click pe acest plan, planul 24. La intersecția celor 3 plane se află punctul de origine al sistemului de coordonate. Planul de deasupra orientează axa Z, iar planul lateral axa minus Y. În acest fel avem complet definit sistemul de coordonate. OK. Vedem că s-a înverzit butonul cu Base Start Alignment. Următorul pas este să definim sistemul planele de siguranță. Dăm click pe butonul de Clearance Plane. Primul pas trebuie să extragem din modelul CAD planele de siguranță. Clearance Plane from CAD Model.
Dăm click pe acest buton, stabilim distanța la care vrem să plasăm cele 6 plane de siguranță. Să zicem că 10 mm este ok, confirmăm și observați că în jurul piesei avem această zonă albastră dată de cele 6 plane. Fiecărui plan de siguranță este asociat elemente de pe piesă. Astfel, toate elementele marcate cu mov sunt în acest moment asociate planului plus Z. Ca să pot să măsor planul acesta, spre exemplu, palpatorul trebuie să străbată planul de deasupra, obținut plecând de la piesă în direcția pozitivă a lui Z. Dacă selectăm planul plus Y, observăm că avem aceste elemente asociate. Ca să poată să ajungă sistemul de palpatoare la piesă, trebuie să treacă prin planul cu chenar albastru, respectiv planul obținut prin deplasarea pe Y cu plus de la piesă înspre exterior. Vom modifica planul de jos astfel încât să fie sub piesă. Deci minus Z, planul minus Z, îl vom deplasa la 10 mm sub piesă. Piesa are înălțimea de 60 de mm, iar 0 este în planul de deasupra al piesei. Deci, ca să ajungem aici, va trebui să modificăm cota minus Z în minus 70. Acum, planul minus Z este sub piesă. Dăm OK, Yes și OK. Acum suntem gata să creăm strategii de măsurare. Ca să creăm strategii de măsurare, trebuie să mergem în lista de elemente geometrice. Pentru a putea rula programul de măsurare, trebuie întâi să creăm strategii pentru elementele sistemului de coordonate. Noi am definit sistemul de coordonate folosind planul de deasupra, planul lateral și planul fără nicio gaură. Și atunci, pentru toate aceste elemente, trebuie să avem strategii de măsurare. Dăm un click pe planul de deasupra, vedem că este planul 42, dăm dublu click pe planul 42 și se deschide fereastra de definiție a planului. În primul rând, trebuie să ne uităm la planul de siguranță asociat elementului, planul 42. Ca să măsurăm acest plan, trebuie să trecem prin planul de deasupra de siguranță. Deci, planul care, plecând de la piesă în sus, se plasează la 10 mm față de piesă. Deci, planul plus Z. Avem CP plus Z și atunci putem să creăm strategia de măsurare. Dăm click pe Strategy și avem lista goală. Vom pune 4 puncte pe suprafața de deasupra, care vor fi punctele de măsurat, probing points. Dacă dăm dublu click pe unul din puncte, avem fereastra de definiție a punctelor, unde avem un tabel cu coordonatele tuturor punctelor și palpatorul asociat. Dăm click pe Stylus și vedem pe ultima coloană palpatorul asociat. În acest caz, vreau să fac măsurarea cu palpatorul care vine în jos, pe axa Z, deci minus Z. În acest caz este corect asociat. Dăm OK, OK și la lista de puncte și încă o dată OK la fereastra de definiție. Ca să creez strategia pentru următorul element, trebuie închise toate ferestrele. Următorul element este planul lateral, planul 40. Dublu click pe planul 40, planul de siguranță asociat este minus Y, planul care pleacă de la piesă înspre minus Y. Deci este corect. Mergem la Strategy, punem 4 puncte pe suprafață, deschidem unul din puncte, mergem la Stylus și vedem că în acest caz nu este asociat cum trebuie palpatorul. Palpatorul cu care ar trebui să fac măsurarea este palpatorul care vine pe direcția pozitivă a lui Y. Deci plus Y.
atunci din listă modificăm palpatoarele asociate în plus Y pentru toate cele 4 puncte. Am ieșit și din fereastra de definiție a acestui plan și ultimul plan, planul 24, are planul minus X de siguranță, deci planul care pleacă de la piesă încoace se deplasează pe sensul negativ al axei X. Iar la strategy punem cele 4 puncte. Dublu click pe unul din puncte, stylus, iar palpatorul cu care vrem să facem măsurarea este plus X. Ok. Un alt plan pentru care ne trebuie strategie este acest plan. Ca să putem măsura grosimea piesei, trebuie să măsurăm distanța între planul acesta și planul acesta. Pentru amândouă planele avem nevoie de strategie. Deci, facem strategie și pentru planul 37. Planul de siguranță asociat este plus Y, planul care pleacă de la piesă pe direcția pozitivă a lui Y, deci corect. Dăm click pe strategy, punem 4 puncte, palpatorul trebuie să fie minus Y. În acest mod facem strategii pentru plane. În cazul unui cilindru, dăm click pe cilindru pentru care vrem să facem strategia, cilindru 54. Cilindru 54 are o strategie predefinită. În primul rând verificăm planul de siguranță, deci planul de siguranță este plus Z și este corect asociat. Mergem la strategy și observăm că avem două căi circulare, circle path. Observăm că cilindrul are un sistem de coordonate propriu care este la baza cilindrului. Prima cale circulară este cea de jos, cea mov, a doua cea de sus. Pentru fiecare din aceste căi va trebui să stabilim cu ce palpator facem măsurarea, de unde începe și unde se termină și poziția ei pe înălțime. Dublu click deschide fereastra de definiție a cercului de jos. Observăm că cercul începe de aici și merge 360 de grade. Punctul de pornire este dat de un unghi, start angle, care în acest moment este 0. Deci 0 este de-a lungul axei X. Dacă ne uităm de deasupra și vrem să începem cercul de undeva de aici, trebuie să ne uităm cam care ar fi unghiul la care se află această poziție. Să zicem că este la minus 40 de grade. Atunci start angle o să-l punem minus 40. Dăm un Enter și vedem că punctul de pornire s-a deplasat în sens negativ în această poziție. Nu vrem să-l apropiem foarte mult de margine ca să nu introducem erori de măsurare. Următorul lucru pe care trebuie să-l stabilim este unghiul pe care vrem să-l străbată acest cerc. Vrem să se oprească aici. Deci unghiul străbătut ar fi cam de 280 de grade. Angle range o să-l stabilim la 280. Enter și vedem rezultatul. În acest mod putem evita erorile introduse de acest canal.
Un alt lucru important este palpatorul cu care facem măsurarea, stylus, și acesta trebuie să fie palpatorul de pe axa minus Z. Ultimul lucru pe care trebuie să îl definim este poziția pe înălțime a cercului. Dacă venim prea jos, riscăm să avem erori sau să distrugem palpatorul. Și atunci, ținând cont că acest punct este 0, înălțimea la care se află cercul este acum 1,5 mm. Pentru a nu risca coliziunea cu alte elemente, o să urcăm ușor cercul la 2 mm. Am pus 2, Enter, observați că s-a mutat în sus. În mod similar, configurăm și cercul de deasupra, ok. Palpatorul este tot unul minus Z, Start Angle minus 40 și Angle Range 280, iar înălțimea în acest caz trebuie coborâtă pentru a evita erorile introduse de marginea de sus. 6,5 îl transformăm în 6 și dăm OK. Confirmăm cu OK. Pentru acest cilindru vrem să aflăm diametru. Și atunci indicăm acest lucru bifând D pentru diametru în fereastra de definiție. Pentru acest diametru vom seta toleranțele, toleranța superioară și toleranța inferioară, conform desenului, și vom da un nume acestui diametru. Cota 1, spre exemplu. Dacă nu avem toleranțe pe desen, alegem din lista de clase de toleranță clasa corespunzătoare. Ok. În momentul în care am bifat D-ul, avem o caracteristică de măsurat și atunci avem cota 01 în lista de caracteristici. O altă caracteristică pe care trebuie să o măsurăm este grosimea piesei. Pentru a măsura grosimea piesei vom crea o construcție, construction, respectiv o perpendiculară. Aceasta este introdusă în lista de elemente geometrice, o deschidem cu dublu click și o configurăm selectând cele două elemente între care vrem să creăm perpendiculară. Planul lateral și planul acesta. Dacă facem piesa transparentă, puteți să vedeți cu albastru perpendiculară. Pentru această perpendiculară vreau să măsor lungimea sau adâncimea, cum este notat aici, depth. Dăm la fel un nume și setăm toleranțele, dacă este cazul. În cazul nostru avem 0,3 conform cu desenul și atunci le lăsăm nemodificate. Ok. Dacă mergem iar la caracteristici, avem cota 2, care vedem că este o lungime a unei perpendiculare. Acum avem toate elementele pe care vrem să le măsurăm și putem face o simulare. Pentru a face o simulare, mergem la Planner și pornim simulatorul, Stylus System Simulation. Observăm că avem un panou de control pentru simulare și apare sistemul de palpatoare pe care l-am creat. Viteza de simulare o reglăm din acest cursor și mai avem nevoie de lista de coliziuni prezent aici. Acum suntem gata să rulăm programul. Mergem în meniul Plan și CNC Start. Ca să rulăm cum trebuie programul, trebuie să selectăm toate caracteristicile. Vrem să măsurăm toate caracteristicile pe care le-am definit. Use Custom Printout ne dă un raport cu toate rezultatele. Clear Existing Results elimină orice
rezultate pe care le-am avea înainte, trebuie să alegem planul de măsurare pe care îl avem acum, sistemul de coordonate pe care l-am definit, și atunci selectăm Measurement Planul de sub Current Alignment, iar viteza de rulare pentru primul program trebuie să fie mai mică. Putem acum să rulăm simularea. În primul rând, Calypso ia puncte pe elementele care definesc sistemul de coordonate, respectiv cele 3 plane. Apoi merge și măsoară elementele necesare pentru definirea caracteristicilor pe care le-am definit. Diametru și acum perpendiculară. Raportul pe care îl obținem ne prezintă odată caracteristicile măsurate cu valorile măsurate, valoarea nominală, toleranțele și deviațiile. Astfel puteți crea programe de măsurare pentru orice piesă, ținând cont de sistemul de coordonate pe care trebuie să-l puneți pe piesă și elementele pentru care trebuie să faceți strategii.